Shalom! Hodesh Tov și bine ați venit la pericopa Truma. În cartea Exodului, lui Moșe îi se poruncește să confecționeze doi heruvini, doi îngeri din aur și să îi așeze pe caporet, capacul chivotului legământului, cu aripile întinse în sus și, după cum spun versetele, cu fețele lor îndreptate unul către celălalt. În Talmud se menționează o opinie potrivit căreia heruvinii aveau fețe de copii, iar alte interpretări susțin că semănau cu figuri umane, uneori descrise ca bărbați și femei. Indiferent de versiune, elementul central este privirea reciprocă, ce simbolizează iubirea, inocența și blândețea. Unii comentatori clasici, precum Rashi și Ramban, explică faptul că heruvinii reflectă relația dintre Dumnezeu și poporul evreu. Când poporul împlinește voia lui Dumnezeu, heruvinii par să fie îndreptați unul spre celălalt, iar când poporul se îndepărtează, ei par să se întoarcă cu spatele unul la celălalt. La nivel uman, când oamenii manifestă unitate și grijă reciprocă, heruvinii întrucupează acea armonie, invitând prezența divină să locuiască printre ei. Rashi remarcă faptul că vocea divină răsună dintre cei doi heruvini. Shchina, prezența divină, se lășluiește în spațiul dintre aceste două figuri, sugerând că acolo unde doi indivizi se află față în față, într-o relație autentică și empatică, prezența lui Dumnezeu poate fi dezvăluită. Pe un alt plan, acest lucru ne învață că o conexiune umană autentică poate deveni un canal al conștientizării spirituale în viețile noastre. Mesajul heruvinilor care se privesc unul pe altul depășește cu mult limitele cortului întâlnirii sau ale chivotului. În societate, pentru a clădi o comunitate unită, trebuie să ne întoarcem fețele unii spre alții, să ascultăm, să respectăm și să ne îngrijim de ceilalți. În familie și între prieteni, o privire sinceră în ochii unei persoane dragi, copil, soț, soție sau prieten, poate reflecta apropierea și încrederea care amintesc de privirea reciprocă a heruvinilor. La nivel personal, fiecare dintre noi este chemat să-și dezvolte deschiderea și compasiunea față de ceilalți, față în față, inimă către inimă. Heruvinii au fost făcuți dintr-o singură bucată de aur, lucrați dintr-o singură piesă, subliniind conceptul de unitate fundamentală. Deși apar ca două figuri distincte, ei împărtășesc aceeași esență, o amintire că atunci când există un puternic simț al unirii între oameni, vasul este pregătit pentru a găzdui prezența divină. Heruvinii ce se privesc unul pe celălalt reprezintă un simbol puternic al iubirii și al unității, atât în relația noastră cu Dumnezeu, cât și în relațiile dintre noi. Ei ne reamintesc că sfințenia se dezvăluie acolo unde oamenii se întorc unii spre ceilalți, creând o apropiere autentică și un respect reciproc. În acel spațiu dintre heruvini și dintre fețele oamenilor, auzim mai clar glasul divin care ne cheamă să trăim în unitate, empatie și responsabilitate față de comunitate. Shabbat Shalom!